cetățean străin care vine în România și lucrează nu înțelege cutumele din statul respectiv și este foarte susceptibil la abuzuri. Și poate să spunem, nici n-are cum să le înțeleagă, nu? Nu. Vine dintr-o altă logică, dintr-o altă schemă. Da. Adică una dintre chestiile care se întâmplau în Nepal era că se muncește duminica. Ziua liberă este doar sâmbătă. Și eu n-am știut. Până m-am trezit într-o dimineață cu prietenul meu, sună, de fapt ne-a zis de sâmbătă că ok, duminică mergem la clădirea de administrație publică, nu știu, era ceva, mergeam fix pentru permise de muncă să vedem, să vorbim cu inspectorul de acolo. Și mi-a zis că mergem duminică. Am zis, mergem la o cafea, bar, nu știu, vedem, bem informal, ceva. Da, îmi zice, nu frate, te trezești la 5, la 6 am venit, am luat cu scooterul și mergem. Deci cu totul alte forme de organizare a muncii. Da, e un exemplu foarte Exact, munca mult mai de dimineață, obișnuiți cu o navetă mai lungă din cauza aglomerării orașului, lucruri care pentru ei sunt normale, pentru că sunt obișnuiți cu ele, dar în societatea românească ele nu sunt norma și nici nu ar trebui să fie.